Care lume, bine v-am găsit la primul episod din Plante vs Zombie. Și hai să începem. De-abia am donatat jocul și hai să-i dăm drumul. Sper să vă placă. Începuturile jocului. Eu știu că l-am mai jucat și a fost foarte interesant. Ajunsesem foarte departe. Dar am zis, hai să filmăm. Și am zis, hai să filmăm. Scuzați-mă că am avut o problemă. Tipo... Sigur mai filmează sau nu am telefon? Nu știu dacă o să mă pun un tip o pauză. Dacă înregistrează. Înregistrează, da. Că merge. Deci, nu are nicio problemă. Hai lăsați că nu are ce să fac. Coming. Hai că nu are cum să ne bată ăștia azi. Avem primul început. E de-abia începutul seriei. N-are cum să se întâmple ceva. N-avem cum să pierdem în fața zombiilor. Mereu binele va câștiga. Avem un rând de plante. Nu o să ne mai supere nimeni. Merge un pic mai greu, dar ne-am obișnuit și noi cu asta până... Uite. Deci să începem să cântăm un rând cu... Acum să venim ne trezim cu zombii și cu aici. Ai, nu, n-a fost chiar așa. Nu e joc chiar așa de bun ca să zică că să fac așa de mult like. Deja așa din prima vine de ăsta cu căști. Nu mai am jucat de mult, m-am jucat atunci, știu când a apărut și după aceea ce? Un joc. Nu mai joc. Eu, în unele cazuri, mă plictisesc de ele și le șterg. Așa acum dacă e să filmez, nu să mă las de el. Trebuie să țin o serie, așa. Am adărmațit casca lor așa, e omorâță, că... Nu.
Azi cred că o să pun ăsta și încă un episod, nu o să pun multe episoade, ca să fim siguri că aici s-ar putea să ajungă. Punem o dinamită numai pentru a fi sigur, dar ceva, nu. Că știu că e foarte îi protejează foarte bine. O să ne punem și pe aici. Nu mai este asta la suprafață. Hai mă, ești la așa, gata. Deci nu o să am probleme. E greu să-i dărâme casca, că e puternică casca. Eu sunt ca și terminați. Nu știu să... M-am uitat să văd dacă se mai filmează. Deoarece prima dată când am încercat, nu știu, am avut o eroare și nu s-a filmat nimic. Am zis acum să fiu sigur că o să filmez, să nu mai pățim asta. Mai jucăm un level. Ia uite, și uite și terminase rândul frumos. Se mișcă destul de bine jocul. Oh, grasule, ce zici? Scoate burrito unde în buzunar. Bagă-l pe că să facă rău, grasule. Mamă, veni merțanului s-a sunat. Trecem timpul, mamă, am ajuns în epocă. O, Egipt. Mamă, ne prindem, ne bătem. Bra. Știu că sunt niște hoți pe aici. Cu bastoanele lor. Shit, oh my, Montenegro. Trebuia să se întâmple ceva. Haide bă, repede. Așa. Gata, am scăpat de bele. Ia uite. Bă, dacă puneam de prima dată, vezi. Neatenția asta. Aoleu. Mai bine alt. Scoatem pe ăsta din camp. Dai, hoțule. Mă mai dați o daia repede. Că...
Ok, frumos. Da, lag. Gata, gata, gata. Da. Da, mergi greu. Oh, oh, nu te impacienta. Mm. Ai, mă, asta. Că dați ar bașton. Ce încerci să faci? Lasă. I-a căzut și cap. Gata. Lasă-mă că cumperi altul de la cimitir. A, mă, așa, șase, mai stăteam. Uite, mă, cascastelul ăsta. Interesant joc. Adică, zic și eu așa că nu. Nu. Time și trebuie să zic și eu, uita să mă aflu și o întreabă. Trebuie să zic și eu ce. Hai să cumpărăm și noi o pușcă. O plantă pușcă. Dar asta cu cealaltă am făcut bilet de vredați. O bănuți. Ce-mi plac mie. Ce-mi place mie. Nu-mi plac mie. Nu. Uite ce dă ăștia cu puștile. Dar mă ăsta că puțin instant. Mă, plantelor, așa. Nu degeaba plante. Amoai! S-a căzut șapca din car. Bun. A căzut la fel, la fel. Lag. Mapa. Uite ca bani. Este cine.
Mulțumesc pentru că ați vizionat primul episod. Nu uitați să dați like dacă vreți să continuăm seria.